băgat de pe la anunț. Până te asculti, până te strici, până te fuți, până mă asculti, până renunți să fii singur cu măta în casă și să fuți. Hei, nu dau 2 lei pe cei care suc pulăpenii sau falus. Să moară fanii mei, vă dau de săriți sus ca Mickey Mouse. Fără mau te lasă vorbele mele, vrei să ne certăm? Ești deschis la minte, eu la pantaloni, hai să ne împăcăm. Ridică mâinile, dă-i din cap. Fuck that. Atunci vă intră în cap de hip-hop. What the fuck? Dați din colț în colț, vă îngheață sângele în vene. Când eu și DJ Dox vă umplem de frecne. Ridică mâinile, dă-i din cap. Fuck that. Atunci vă intră în cap de hip-hop. What the fuck? Dați din colț în colț, vă îngheață sângele în vene. Când eu și DJ Dox vă umplem de frecne. Yo, om bladon, dau din nou on la microfon. Dox la pick-up, că sunt 2 elemente importante în hip-hop. Copii la genul rap se îmbracă, dar ascultă manele. Nu poartă nimic în cap decât șepți, prostia să o acopere. Nu-mi plac casele de discuri care își dau cu părerea. Ioane, unde-i hitul? Fă tu ceva comerț. Să mor tu! Negativele, textele să nașpa, pe voce n-ai efect. Nu-l cumpără nimeni, mă doare în pulei, dau drumul pe internet, nu aștept să mă umplu de bani, nu mă prostituez ca voi, mă piși pe ideile și banii voștri, implicit pe voi ca niște muiste rupte în bot, cenzurați tot se știe. Pilif, gura ta o să fie prezervativ din carne vie. Îmi cer scuze că am fost nepoliticos încă o dată, dar dacă m-aș risca să-mi bag pula măta, mi spune tată? Ridică mâinile, dă-i din cap. Fuck that. Atunci vă intră în cap de hip-hop. What the fuck? Dați din colț în colț, vă îngheață sângele în vene. Când eu și DJ Dox vă umplem de frecne. Ridică mâinile, dă-i din cap. Fuck that. Atunci vă intră în cap de hip-hop. What the fuck? Dați din colț în colț, vă îngheață sângele în vene. Când eu și DJ Dox vă umplem de frecne. De ce să cânt ca să vă încânt când eu nu vreau alte lucruri?